Ha? Ce e locul ăsta? Da. Hei, cum te numești? Oh, m-ai speriat. Nu pare. Oh, ba da. Da? Nu, m-am speriat de pălăria ta. Nici n-am pălărie. Acum ai. Nu am nevoie de nicio pălărie. Ok. Eu sunt James Brown. Încântat să te cunosc. Presupun că ai intenții bune, nu? Da, am intenții bune și nu îs extraterestru. Nu discriminezi extraterestri, stai calmă. Sigur că noi și totuși suntem pe Terra măcar. Nu? Suntem pe Kawaii 2.0, planeta roz. Deci ești extraterestru. Da, dar nu am intenții negative. Forța Lorentz și câmp electromagnetic cu intenții pozitive. Nimic, doar fizică. Fizica? Nu sunt pasionată de ea și poate fi grea. Mult mai greu e ghiozdanul meu. Dar ce e în ghiozdan așa greu? Am de toate, dar în principal un aspirator și brațe robotice. Dar ce vrei să faci cu un aspirator? Nu știu, ce faci cu un aspirator? Pe mine mă întreb ce faci cu un aspirator? Păi tu ai aspiratorul în ghiozdan, nu eu. Știu. Păi și... Cine te tren? De ce iei toate lucrurile așa literal? Nu știu. Lol, ok. Hai să începem să mergem. Încotro. Hai tot înainte. Eu m-am prezentat, dar tu ai rămas culcată cu intențiile pozitive și forța Lorentz. Ți-am zis că nu-mi place fizica. Nu asta era ideea, vreau să știu care e numele tău. Da, numele meu este Luna. Nu ai nume de familie. Da, dar nu-mi place. Îi Luna Smith. Luna Smith, Symphony of Fifth. Poți rima cu numele de familie, dar nu cu Luna. Ești prietenul cu oceanul? Că forța ta gravitațională dictează legile fluxurilor și refluxurile fluxurilor. Ar trebui să râd? Ești neamuzant. Nu e o glumă, Luna chiar exercită o forță de atracție asupra Terei. Ce este Terra? Și care-i faza cu fluxul și refluxul? Păi pentru prima întrebare, Terra e planeta de pe care provin eu. E plictisitor pe acolo că m-am obișnuit să călătoresc prin spațiu și multiversuri. Iar la a doua întrebare, fluxul în industria frumuseții atunci când un stil e la modă și refluxul e atunci când e fix opusul. Adică forța egal G ori M1 ori M2 supra L pătrat. Oh, înțeleg! Deci așa funcționează mările și oceanele pe această planetă. Da. Dar știai că peretele celular din biologie este un perete? Mă întrebam dacă poate fi spart. Tu cu peretele celular, eu cu machiajele și chestiile de fete. Care să alea? Păi știi tu, primer, eyeshadow, gloss, concealer, creion de buze, highlighter, ruj, gene. Ok. Nu poți fi și tu neserios pentru o vreme? Fii sigură că pot. Dar de ce? Că și tu vorbești mult și... Te referi la mult și prost? Nu. Te-am mai întrerupt? Nu contează, spune-mi. Papagalul și babuinul. Nici nu auzi bine? Ba da, aud foarte bine, sunt un cyborg. Am o eficiență auditivă de 99,97%. Taci și spune faza cu vorbitul mult și prost. Ok, dar pregătește-te. Mă faci proastă? Nu. Mă faci proastă? Nu. Care-i faza cu vorbitul mult și prost? Mă faci proastă? Răspunsul e saxofon. Deci acum un saxofon? Filament. Și care-i faza cu filamentul totuși?
pentru tine. Mare. Ce mare bogată avem! Așa de bogat încât nici 50 de bani nu vrea să-mi dea să mă duc la aparate. Ai pierdut mințile? Nu, poți lua 50 de bani, îi lipești cu scoci de un aparat foto și voilà, pune rătisor. Ești absurd, James! Știu,